Salut, Costel, bine ai venit? Bine te-am găsit, Vasile, mă bucur să fiu aici și mulțumesc pentru invitație. Cu mare drag. Costel, am câteva întrebări pregătite pentru tine. Ok, abia aștept. Îmi plac întrebările și da, cred că întrebările ne ajută să creștem, să învățăm, să ne deschidem mai mult, ne aduc noi conștientizări. Așa că abia aștept, o să fac ce pot mai bine să Da, răspund cât mi-am mai notat la aici câteva întrebări pe care ție. ți le adresez. Ok? Una dintre întrebări este: de ce unii oameni au mai mult succes decât alții? Wow, Vasile, mi-ar place să cred că, adică mi-ar place să spun că cu asta m-ai prins. De ce unii oameni au mai mult succes decât ceilalți? Wow! Păi, uite, eu personal nu cred în succes, eu cred în hard work, eu cred în muncă și nu neapărat hard work, astăzi putem și munci smart work, putem denumi și smart work, știi? Adică muncă inteligentă. Adică munca hard work, probabil cu câteva decenii în urmă, eram obișnuiți să vedem că, știu eu, munca prin minieră și căratul și spatele rupt și ok? Hard work astăzi pentru mine este într-adevăr să muncești, să fii dirigent, să fii disciplinat, să nu te dai înapoi. Ok, dacă ai o zi în care într-adevăr ești pe dos, te înțeleg. Ia-ți o zi, dar admite, vezi că azi toată ziua, stop. Dar mâine reprinzi. Mă înțelegi? Că dacă nu faci un obicei din asta și știi, cu cât faci un lucru mai repetat și devine obicei și mâine, hai că iau și azi un obicei și poi mine promit că fac dublu. Bullshit. Vei crea obișnuința de a lua pauze. Deci, da, eu nu cred în succes. Eu cred în disciplină, cred în muncă și cred în perseverență. Pentru că nu vei reuși din prima. Sunt cazuri în care sunt persoane care reușesc din prima, ceea ce își propun. Însă majoritatea cazurilor nu reușesc din prima. Nu degeaba studiile pe milionarii care au devenit milionari, pornind de la zero, sunt undeva la 17 eșecuri. Deci milionarii, self-made millionaires, milionarii care au devenit creați de la zero, să zic, în medie au avut 17 eșecuri. Asta înseamnă că unii au avut 25 de lucruri pe care le-au testat, alții au avut 12, da? O medie de 17 eșecuri înainte să reușească. Ok? Și atunci dacă tu, nu știu, ai deschis acolo un chioșc și nu ți-a mers bine și nu ai reușit și l-ai închis și ce? Acum vrei să renunți? Sau, adică ai făcut asta cu un motiv. Ok? Acum ce să faci? Ai să renunți pentru că, vai dragă, n-a mers chioșcul și acum ești demotivat de bune? Sunt oameni care au căzut de mult mai multe ori decât tine și s-au ridicat în continuare. Ok? Așa că da, e nevoie de foarte multă perseverență, e nevoie de multă dedicare și e nevoie de disciplină și e nevoie să înțelegi că da, pe tot parcursul e posibil că câteva lucruri să nu meargă bine, să nu meargă cum te-ai așteptat, dar asta nu înseamnă că trebuie să folosești asta ca pe un motiv de a renunța. Ok? Trebuie să folosești eșecul ca pe o lecție. Să spui, bro, am învățat ceva aici. Îți dai seama cât îmi va fi de util dincolo, la pasul următor? Da, e tot ca un castel, sunt niște trepte pe care le ai, nu e nimic altceva. Deci e normal. Eșecul de fapt nu e eșec, că noi avem așa o problemă cu eșecul, știi? Ca și cum ar fi dracu gol, știi? Întunericul, mă înțelegi? Că în realitate eșecul e o lecție. Îți arată ceva pe care l-ai făcut într-un mod nu tocmai potrivit. Îți arată că data viitoare trebuie să faci lucruri diferit. Asta e eșecul. E o lecție. Mă înțelegi? Adică, imaginează când eram copii, când eram mici, am făcut primii noștri pași și am căzut. Gata, eșec. Renunț, nu mai. Păi astăzi nu mai știi să mergi. Adică de mic copil ai avut ambiție, te-ai ridicat, ai plâns un pic, ai văzut că nu e atenție de la părinți, că ideal e să nu fi fost atenție de la părinți, ca să înveți să te ridici singur. Și ai văzut că, asta e că nu e atât de rău. Precum nu părea. Eu am căzut un pic, mă speriat, dar nu s-a întâmplat nimic. Uite, m-am ridicat. Parcă merge mai bine acolo, știi? Ok? Cât de perseverent era copilul, îți dai seama? A descoperit o nouă lume, poate fi capabil pe propriile sale forțe, știi? E foarte mișto, mă înțelegi? Și noi astăzi, oamenii adulți, ne plângem, adică ne plângem, în sensul că, știi, dacă nu merge o chestie, ne plângem. De ce? Adică, ce s-a întâmplat? Nu înțeleg, știi? Păi am eșuat și ok, păi uite că au râs de mine. Ok. Deci problema principală nu e eșecul tău, problema principală e ce părere au ceilalți, uite ce a spus prietenii, ce au spus prietenii, uite ce a spus familia, uite ce au spus unii, ce au spus alții. Prietene, tu trăiești viața ta, nu trăiești viața lor.
Tu ar trebui să-ți vezi de viața ta, nu de ce părere au ceilalți despre eșecul tău. Și mai ales ăia care nu fac nimic din ce ai încercat tu. Mai ales ăia. Tu de la ăia iei sfaturi. Păi ia vezi și părerea ăia care au 7 pași în fața ta. Ia vezi ce spun ăia când le spui că ai ieșuat. Râd ăia de tine? Sau spun, bravo, te-ai ridicat, nu ești ok, ești pregătit să, da, super, așa te vreau. Asta o să spună. Deci tu vrei să înveți de la ăștia sau de la ăia? Da. Ok? Adică tu alegi. Tu alegi. Tu alegi. Nu ești obligat să asculți pe unul sau pe altul. Ești liber să alegi. Așa cum Creatorul ne dă posibilități, ne dă oportunități, ne dă liberul arbitru, cum se numește la noi, da? La fel și în viață, la fel și în cercul de prieteni, la fel și în familie. Tu alegi ce să crezi, pe cine să urmezi. Ok? Bun, deci asta e treaba cu eșecul, care după părerea mea e foarte importantă, pentru că mulți oameni la prima nereușită, gata, se panichează, se închid, pur și simplu se distanțează, gata, nu vreau să mai aud, știi? E păcat că îți creezi niște bariere înăuntrul tău, adică în tine însuți. Îți creezi niște bariere, efectiv. Mă înțelegi? Îți pui niște blocuri în fața ta. Mă înțelegi? Îți faci o singură cu alte cuvinte. Eșecul nu e nimic altceva decât o lecție. Și ideal ar fi să fie o lecție importantă. Mai mult de atât o să spun altceva ce nu o să-ți placă. Adică mă refer ascultătorilor, probabil că nu o să le placă asta. O să le spun că cu cât e mai mare eșecul, cu atât lecția e mai importantă. Dacă e să eșuezi, asigură-te că eșuezi în mare. Asigură-te că eșuezi măreț, pentru că o să fie o lecție foarte importantă, dar mai ales, știi efectul de trambulină, știi? Bum, știi? Efectul de trambulină, ok? Cu cât căderea, știi, cu atât te propulsează mai sus. Adică cu atât lecția are puterea să te propulseze mai sus. Și încă ceva, acel sus nu poate fi atins dacă nu trece prin... Înțelegi? Adică ăsta e graficul, știi? Cum îl vedem, nu știu, e în bursă, pe schimbul valutar, știi, pe cripto. E un grafic, adică nu e, știi, reușita. E cu suișuri, cu coborâșuri, ok? Deci, da, cam asta, eșecul este un punct cheie. Pentru că ăla e momentul critic în care cineva se ridică, continuă, sau rămâne acolo și abandonează definitiv. Deci, de ce unii oameni au mai mult succes decât și alții mai puțin, sau unii au mai mult decât ceilalți? Pentru că cei care au succes privesc diferit eșecul, adică modul în care ei eșuează, privesc total diferit. Față de oamenii obișnuiți, să zic, sau oamenii care au mai puțin succes, dacă vrei, privesc eșecul ca pe cea mai mare problemă din viața lor. Ca pe o dramă, pe un teribilism complet, știi? Mai mult de atât, lasă ca asta să pună o amprentă pe ei. Ok? Și în momentul în care lași să pună acea amprentă pe tine, sunt șanse efectiv să nu-ți revii, să nu mai ieși de acolo, știi? Când de fapt eșecul este o lecție. Și atunci oamenii care au succes cu adevărat, înainte de toate sunt oamenii care nu privesc eșecul ca pe ceva rău, ca pe ceva negativ, ci îl privesc ca pe o nereușită. Ok? Am încercat un mod prin care n-a funcționat. E cazul să încep cu un alt mod, într-un alt stil, cu alte idei, cu alte tehnici, cu alte tool-uri. Ok? Asta e primul. Al doilea este disciplina, care evident e în strânsă legătură cu abandonarea și cu eșecul, cu reușita, cu continuarea, cu disciplina, a fi disciplinat. Deci, da, eu personal nu cred în succes așa cum ne vine împachetat, în special pe social media. Okay? Eu cred în muncă, disciplină și în idei clare legat de ceea ce vrei să faci. Adică succesul nu e la întâmplare, succesul e ceva ce programezi. Decizi, cum spuneam mai devreme, apropo și libertatea financiară. Decizi, stabilești ce înseamnă succesul pentru tine și după care treci la treabă. Începi pașii de acțiune. Și unii dintre pașii de acțiune, adică să nu pară că e știu ce filozofeal aici, să știu ce greu, sau sunt pași foarte simpli. Și asta e problema cu oamenii, cu noi oamenii. Faptul că sunt atât de simpli pașii ăștia, încât nouă, domnule, n-are cum să meargă, știi? Adică oamenii de asta nu aplică pașii ăștia simpli. Pentru că, nouă, domnule, atât de simplu, eu muncesc o viață întreagă și nu reușesc, abia am reușit să-mi iau, domnule, știu, o mașină și tu îmi spui mie că fac asta și fac, lucrurile se așează așa ca prin magie în viața mea.
Da, îmi pare rău că te-au mințit, dar cam așa e. Adică sunt niște pași bază, după aia pui restul deasupra și adaugi ingredientele, știi, ca la supă, știi? Dar sunt niște pași bază și pașii ăștia bază, după părerea mea, sunt 3. Să ai grijă de sănătatea ta mentală și emoțională, pentru că e modul în care gândești, modul în care generezi emoții, gândești în baza acelei emoții, acționezi în baza gândurii și tot așa și ca atare ai un rezultat în viața ta. Pasul 2 este corpul fizic, trebuie neapărat să ai program de antrenament, trebuie să te antrenezi efectiv ca o bestie, scuzați termenul, trebuie să transpiri zi de zi, cu alte cuvinte, ok? Și pasul 3 este să câștigi mai mulți bani. Și spun și de ce, că de fapt focusul nu e pe bani, focusul e pe competențele tale, adică să devii mai bun. Automat, devenind mai bun în ceea ce faci, ești poate mai bine. Astea sunt 3 elemente cheie de care noi oamenii trebuie să ținem cont. Culmea, sunt 3 elemente cheie despre care școala nu ne-a învățat nimic. Analizează-ne în detaliu. Te-a învățat școala ceva de astea 3 subiecte? Nu. Ok? Deci ai nevoie să lucrezi pe plan spiritual și tot ce înseamnă gândirea, subconștientul, reprogramarea convingerilor greșite, limitative, etc., care te sabotează. 2. Planul fizic. Corpul trebuie să mănânci cât mai puțin, cât mai curat și să faci cât mai mult sport. Da? Să transpiri, pentru că e absolut fundamental și trebuie să facem 10 videouri ca să explic exact de ce e atât de important. Și pasul 3, să devii cât mai competent în ceea ce faci. Pentru că devenind cât mai competent, ești mai respectat, ești mai dorit, ești mai bine plătit și cu siguranță vei inspira mai multe persoane. Vei schimba vieți, vei lăsa ceva în urmă, o moștenire în urma ta. Ok? Pentru că noi câștigăm, facem, dregem tot ce vrei tu, dar, cum se spune, plecăm exact cum am venit. Și e adevărat, plecăm cum am venit. Problema nu e cu ce plecăm, că n-ai nevoie să pleci cu buzunarele pline, cu aur, pe partea elaltă. În schimb, ce ai nevoie este, și ceea ce contează cu adevărat, este ceea ce lași în urmă. Și nu mă refer doar la moștenitori, mă refer la cunoașterea, la inspirația, la viețile pe care le-ai impactat. Ok? Așa că, nu știu dacă am răspuns la întrebare, de ce unii oameni au mai mult succes și alții mai puțin? Există o diferență și diferența asta în modul de gândire și modul în care fiecare din aceștia percep succesul. Unii percep succesul ca pe un rezultat valabil și consideră că merită o viață de succes și asta consider și eu. Alți oameni consideră că succesul nu e decât o bătaie de cap și apropo de asta sunt oameni și nu puțini care au frică de succes. Nu știu dacă e ceva nou pentru tine, dar efectiv sunt oameni și am cunoscut numeroși oameni care au frică de succes. Pentru că un succes pe mulți îi sperie. Dar un succes, de fapt, nu e nimic altceva decât atingerea unui rezultat, oricare ar fi el. Asta e succesul. Definiția succesului este atingerea unui rezultat. Deci este că mare parte din noi majoritatea dintre noi suntem oameni de succes. De exemplu, toți avem un job, ok? Și atunci de ce avem un job? Pentru că noi inițial ne-am dorit un job. Adică pe băncile școlii, noi abia și noi să terminăm școala să ne găsim un job. Și când am găsit un job, yeah! Ok? Deci ai atins ceea ce ți-ai dorit. Cu siguranță astăzi ai alte obiective și e normal, nu trebuie să-ți pare rău dacă țintești mai sus sau dacă îți dorești mai multe. Adică succesul tău astăzi e diferit de ceea ce era cândva. E normal, pentru că le-ai atins deja. Noi suntem construiți să câștigăm, să atingem noi culmi, să explorăm mai mult din viață, nu să ajungem aici să ne oprim aici. Viața e o evoluție continuă și constantă. Lupta, mai ales a noastră ca bărbați, este să cucerim și pentru asta trebuie să crești. Trebuie să achiziționezi noi competențe, să devii mai bun. Ok? Și atunci, oamenii de succes includ și oamenii de succes gândesc în termeni de posibilități și își dau seama că se poate și că trebuie și că îmi doresc să fiu, în timp ce mediocritatea iubește compania. Știi? Compania mă refer, adică iubește să petreacă timp cu mediocritatea, să se înfrupte cu ideile lor. Ai văzut, frate, că e greu în viață? E greu, frate, așa e. Așa e. Mi-a confirmat, mamă, îl iubesc pe tipul ăsta, e de partea mea de fiecare dată. Și atunci, dacă tu petreci timpul cu genul ăsta adică asta e genul tău de companie, ce șanse ai să schimbi ceva în viață? Probabil peste 5 ani vei fi în același loc, peste 10 tot acolo și tot așa. Nimic nu se schimbă de la sine. Totul e în constantă și continuă evoluție. Și de obicei cine nu se adaptează moare, în sensul că nu răzbate. Înțelegi? Asta e filozofia mea despre succes și în general despre viață. Ai nevoie să fii un warrior, știi? un războinic. Ok? Da. Sper că am răspuns asta ca să trecem așa rapid pe scurt, știi? Că ar trebui un training întreg despre ce înseamnă succesul
cum atingi succesul, care este mentalitatea orientată către succes. Sunt foarte, foarte multe lucruri, dar da, eu aș puncta mult și mai ales noi românii, suntem totuși un popor fantastic, dar avem niște lacune. Avem niște lacune. Prima din ele aș spune că este faptul că noi totuși, să nu uităm, venim din comunism. Și în comunism, hai că deraiez puțin de la întrebările tale, Vasile, dar noi venim din comunism și în comunism practic eram obișnuiți să ne se spună ce să facem. Noi astăzi nu trebuie să ne mai spună, nu trebuie să mai așteptăm ce trebuie să fac, bro, că habar n-am. Nu. Astăzi trebuie să iei decizia. Astăzi trebuie să fii capabil de propriul management. Astăzi trebuie să fii omul care să spui, da, iau atitudine, da, trebuie să fac asta, da, aleg să fac asta. Fără să aștept să vină ceva, că nu o să mai vină nimeni să tragă de tine, bro, vreau să spun viața la punct, nu vrei să te ajut un pic, să știi? Deci astăzi e momentul, e ziua în care trebuie să alegi ce schimbări vrei să faci și ce direcție vrei să iei în viață. Nu o să vină nimeni să spună viața la punct. Trebuie să iei tu decizia asta. Deci sunt timpuri noi, my friend, știi? Sunt timpuri noi, dar sunt timpuri frumoase și nu știm exact când tu urmărești asta, însă noi știm exact când filmăm asta. Și noi filmăm asta la momentul în care a fost ales Trump. Nu intrăm în politică, nu mă înțelege greșit. Dar hai să privim puțin partea bună a lucrurilor. Cred că ne așteaptă perioade destul de interesante. Și, în general, indiferent de perioade, eu cred că ai mult mai mult de câștigat dacă rămâi pozitiv și dacă rămâi inspirat și rămâi pozitiv versus viitor și modul în care privești ceea ce urmează, versus să rămâi pesimist. Să rămâi pesimist te costă nimic, ba mai mult te costă energia ta, timpul tău și, vitalitatea ta. Însă să rămâi pozitiv, crede-mă, ți se dublează vitalitatea, ți se dublează energia și cu siguranță ți se dublează și șansele de reușită. Pentru că șansele de reușită sunt mult mai mari când tu ai cumva convingerea că poți face un lucru sau poți reuși un lucru. Dar dacă ai o natură pesimistică, da, știu că o să intervină probabil comentarii care o să spună nu am niciuna pesimistă, am una realistă. Ok, depinde cum percepi realitatea și ce înseamnă realitatea pentru tine. Pentru că și acolo e de discutat și e frumos de discutat. Dar realitatea cumva ne-o facem noi într-un mod sau altul, cred că am spus asta și într-un alt video mai pe larg. Mulțumesc, Costel, pentru răspunsuri. Cu drag, Vasile. Nu știu dacă sunt cele mai potrivite răspunsuri, cu siguranță nu sunt cele mai bune, cu siguranță eu nu sunt cea mai competentă persoană, cu siguranță mai am și eu tare multe de învățat și admit asta, dar cu siguranță există și ceva sâmbure de adevăr în ceea ce am spus și cu siguranță dacă ai urmărit până la capăt ceva te-a atins de aici. Și ce mă simt să recomand, pentru că te-a atins ceva din ce am vorbit până acum, ce mă simt să recomand este să aplici. Pentru că, vezi tu, e o chestie și e un punct, Vasile, și cu asta scurtez într-un minut și încheiem. Există un punct în care simt eu cumva că umanitatea a ajuns. Noi toți am ajuns într-un punct. Și este un punct foarte, foarte delicat. E un punct delicat pentru că ne poate face cumva rău decât bine, dacă nu suntem atenți. Da? Dar, repede, e o părere personală, nu trebuie neapărat să fii de acord cu asta. Deci umanitatea a ajuns într-un punct. Știți care este punctul ăsta, Vasile? Știi care e punctul ăsta la care mă refer? Punctul la care mă refer când spun că umanitatea, adică omenirea, a ajuns într-un punct, este faptul că noi cam știm toate aceste lucruri, mai mult sau mai puțin. Adică, fiecare video pe care îl urmărești, din care vrei să înveți ceva, bineînțeles, nu mă refer la videourile stupide la care dăm scroll cu pisicuțe și alte. Mă refer la un video din care vrei să te duci, vrei să înveți ceva. La fel cum învăț și eu sau cum învață și Vasile. Fiecare din aceste videouri, mai mult sau mai puțin, folosește cuvinte, da? N-ai să auzi niciodată, știu ce, cuvinte neauzite de mintea ta, de mintea umană. Ok? Și asta e capcana în care cădem mare parte din noi. Și anume, noi le luăm ca pe simple cuvinte. Și până aici, ok, că până la urmă, ca ce vrei să le iei, porunci de la Dumnezeu sau ce? Sunt niște cuvinte. Ideea este că umanitatea, omenirea, se află într-un punct în care da, știu asta, am mai auzit asta, da, mi s-a mai spus asta, nu e prima oară când aud asta, fel de lozinci de astea, de remarci, remarci, cum le spui, știi? Ok? Pe care mintea le spune. Și sunt de acord cu tine, într-adevăr. Mintea a auzit aceste cuvinte. Nu e nimic nou. Ideea este că noi nu contează ce auzim sau ce știm deja. Că spune da, știu. Ce știi? Realmente, ce știi? Gândește-te, nu trebuie să-mi răspunzi mie. Gândește-te realmente ce știi cu adevărat.
Și să spui, păi, știu o grămadă, știu foarte multe. Perfect. Cât aplici din ceea ce știi? Pentru că ceea ce știi nu o să schimbe nimic în viața ta. Ceea ce aplici, ceea ce faci cu ceea ce știi, cu siguranță vor schimba ceva în viața ta. Acele informații aplicate vor schimba ceva. Există niște vorbi în limba engleză, knowledge is power, știi? Cunoașterea e putere. Ok, cunoașterea e putere, am spus și la începutul videoului. Investiția în cunoaștere poate fi cea mai bună dobândă, dacă e aplicată. Knowledge is power. Knowledge is nothing without applying. Cunoașterea reprezintă zero fără aplicare. Tot ceea ce noi știm se poate reduce la zero dacă nu aplicăm. Dar dacă aplicăm tot ceea ce știm, garantat se produce ceva diferit în viața noastră. Ok? Așa cum spuneam, omenirea se află într-un punct în care crede că știe totul. Pentru că tot ceea ce noi ascultăm, auzim și urmărim zi de zi, sunt nimic altceva decât cuvinte pe care mintea le-a auzit deja. Urechile le-a auzit deja, mintea le-a auzit deja. Sunt cuvinte care se duc pe lângă noi, dar oprește-te o clipă și gândește-te cu adevărat ce aplic din tot ceea ce știu, zi de zi învăț sau ascult sau urmăresc cu numeroase persoane. Cât din ceea ce învăț aplic cu adevărat? Asta e adevărat întrebare cheie. Pentru că dacă asculți, înveți, citești și urmărești și nu aplici, la ce bun? Nu ești decât o broxă care știe foarte multe lucruri, teoretic, dar nu are nicio experiență în viața reală. Ok? De exemplu, nu o să mă laud, nu încerc să pun în balanță, nu, vreau doar să fac așa un exemplu ca să se răsune mai bine. De exemplu, eu când am început prima afacere, știi că știam? Zero. Și câte persoane aveam în jurul meu care erau antreprenori? Zero. Și la câte cursuri, seminarii, cărți am citit? Zero. Am simțit o chestie și am dat drumul. Ok, m-am aventurat puțin, ce drept, știi? Adică te dai cu capul înainte fără să te gândești, ok? Bun, deci am riscat un pic, ok? Pentru că efectiv m-am aventurat în necunoscut. Am avut reușite, după care am avut eșecuri, după care am pornit o altă firmă, o altă afacere, după care am închis-o, după care asta, după care aia, am început, nu știu, 8, 9, 12 proiecte, nu știu, unele de succes, altele eșuate, dar toate astea au format. Eu dacă acumulam și nu aplicam niciodată, astăzi probabil eram un bun tocilar, aș spune, știi? Adică vorbeam bine, dar se vedea că vorbesc din cărți. Sau din ce am învățat în stânga și în dreapta. Se vedea că nu vorbesc din experiență. Ok? Oamenii au nevoie de experiență. Ai nevoie să pui în aplicare tot ceea ce știi. Tot ceea ce ai învățat, ai nevoie să aplici. Să încerci. Nu să fie teamă că vei ieșua, că nu vei ieșua, vei învăța ceva. Deci ai nevoie să aplici tot ceea ce înveți. Că dacă nu, acumulezi ca un balon, știi? Că la un moment dat ce faci? Implozie ce faci. Înțelegi? Ai nevoie să aplici. Dacă faci parte din acele persoane care urmărești foarte multe materiale și înveți foarte multe lucruri, foarte frumos, felicitări, ești printre puținii, dar e cazul să aplici. Dă-ți voie, prinde arie, prinde curaj. Uite, Vasile are numeroase programe. Asta te poate ajuta. Eu am multiple programe. Am un program care te învață cum să pornești o afacere pe EMAG în 21 de zile. E un program super, adică vând online din 2009, cred că am învățat ceva, ok? Numere importante și tot restul. Am programul pe legea atracției și legea vibrației. Te ajută să înțelegi mai bine cum funcționează mintea noastră și cum funcționează legea atracției, cum reprogramăm subconștientul, cum îl programăm pentru succes. Am scris o carte, cum am spus mai devreme, primii 30.000 online te învață să îți monetizezi pasiunea ta online în top 5 cele mai căutate nișe de pe piață și nișe de viitor mai ales. Da, cred că mai sunt și alte programe. Am un program care te învață, trebuie să fii în formă, fit, se numește exact așa, fit la tine acasă. Da, antrenament eficient sub 60 minute, pentru puțin timp, pentru să faci de acasă echipament minim, să fii în formă, să fii energie, vitalitate maximă, ok? Ok, dar nu trebuie să folosești nimic din toate astea. Sunt multe alte programe pe piață, sunt alte platforme, sunt whatever găsești, orice găsești și simți că rezonează, aplică. Nu acumula la nesfârșit. Fă ceva cu toată cunoștința asta. Ăsta e adevăratul truc. Nu că, dom'le, eu știu. E egal cu zero și știi. Arată-mi ce faci cu ceea ce știi. Nu spune că știi. Da, am vrut să las și chestia asta în încheiere pentru că mi se pare de vitală importanță, știi? Și am simțit să completez cu asta în închidere, ok? Super, mulțumesc, Costel. Cu drag. Și abia aștept să ne mai revedem și cu alte ocazii. Desigur.